Draga mea, ești acasă? Da, de ce? Du-te la subsol și încuie ușa. Ce? Du-te acum! De ce? Ce se întâmplă? Trebuie să ai încredere în mine. Du-te la subsol! Nu până nu-mi spui de ce? Bine, dar apoi te duci la subsol orice ar fi. Ai înțeles? Da. O să-ți spun ceva. Și doar amintește-ți că te iubesc. Te iubesc foarte mult, draga mea. Mama? Draga mea, ești adoptată. Si? Și mama ta biologică ne-a găsit și vine să te ia. Si? Este foarte periculoasă. De aceea nu ți-am spus niciodată. Draga mea, ești acolo? Nu înțeleg. Numele ei este Rebecca. A fost în închisoare timp de 15 ani și tocmai a fost eliberată. De ce a fost în închisoare? Pentru crimă. Doamne, cineva se apropie. Du-te la subsol. Sunt aici. E încuiată ușa? Da. Acum ar trebui să fie o geantă roșie pe acolo. Doamne, e în casă. Draga mea, concentrează-te. Ai găsit geanta roșie? Ai sunat la poliție? Da, sunt pe drum. Unde ești? În drum spre casă. Tata e bine? Nu știu. Ai găsit geanta? Da. Deschide geanta. Oh, nu. Ia pistolul, îndreaptă-l spre ușa subsolului. Serios? Dacă cineva încearcă să o deschidă, trage. Tu. Draga mea, trebuie să ai încredere în mine. Doamne, e la ușă. Tragă! Nu am tras niciodată cu un pistol. Îndreaptă pistolul, închide ochii și apasă pe trăgaci. Mamă, mi-e frică.